Salutare tuturor și astăzi facem reacție la videoclipuri amuzante. Încearcă să nu râzi. Încearcă să nu râzi cu apă în gură. O să fie greu. Sperăm să nu. Acum începem. Care ați făcut mișto de mine, bă, cu patul ăsta? Mâncam, ia-ți purecei. Acel moment în care îți pare rău că ai prieteni idioți care te sperie. Miau! Bă, nu trebuia să mănânc șoricelul ăla stricat, bă! Aoleu, ce pute! Nea Popică ne arată un nou stil de joc. Aoleu, Doamne! Bă, noi ne-am uitat odată la videoclipul ăsta și n-am râs și acum am râs. Ne-am înțeles așa ceva. Poate că tu, eu chiar n-am vrut. Îți place la bambuțită? Bă, Dorele, sigur ai reparat scara asta? Sigur, șeful! Așa, fetelor, faceți sport, pregătiți-vă pentru motănii care se vor juca cu blănițele voastre. Deschide hangarul, că vine avionul. Mamaie, fii serioasă, nu te mai prosti. Și acum, un număr de magie oferit de pisicuța Speriuța. Acum o vezi, acum nu o vezi. Dorele, hai mai repede că trebuie să vopsim. Șeful, sper că trebuie să vopsim podeaua. Motanelul bășinos iubește puioletele. Dar să știi că și puioletele iubește motanel. Și acum, dragii motanelului, mi s-a făcut somn. Hei, bălângănica, tu știi ce e gravitația? Ai aflat? Fiți atenți cu ce chef plec la școală. Nu vreau să mă distrez, îmi doresc să învăț, abia aștept. Ce faci, Dorele, acum te-ai angajat aici? Da, șeful, la serviciul ăsta sunt expert. Bă, ce-mi place să sperii pisica asta. A, da? Îți place să sperii pisici? Ia dacia, nătărăule. Dorele, hai vino că am ieșit din wc, acum poți să intri și tu. Mulțumesc, șeful. Nu mai am nevoie, am făcut pe mine. Linge lapte, ajută-mă să pun și eu sacul ăsta de gunoi în găleata. Așa, stai un pic. Acum scoateți plana de acolo. Totul e normal. Putoare mică, treci la treabă imediat că îmi fac guler din coada ta. Și lasă labele jos că poți. Prietenii la nevoie râd în loc să te ajute. Agenta 00 Cotcodăcica se antrenează pentru misiunile viitoare. Bă, Dorele, de data asta ai mai multă grijă că nu vopsim podeaua. Ok, șeful, bazați-vă pe mine, nu o să-mi scape nici măcar o picătură. Iubi, ascunde-te repede că a venit soțul meu acasă, e la ușă. Vine imediat să-ți deschid ușa, stai un pic. Iubi, ți se mai vede un pic din blană, o să te vadă fraierul ăla. Speriuța, ce mai faci? Bine ai venit pe la noi. Ai grijă că e un păianjen mare în spatele tău. Neunelă, de ce te ascunzi în gunoi? Pentru că vine mama de la ședința cu părinții. Am văzut-o acum pe geam. Pare mai nervoasă ca oricând. Tutorial. Cum să frământați? Coca. Crema hidratantă. Acum am ales un videoclip. Ne pare rău că s-a băgat o reclamică. Pentru binele dumneavoastră. Nu vă urcați pe scări lipite cu scoci de Dorel. Rocărița. Care ți-ai filmat, bă, piciorul? Ce, mă? O fată? Ia mai dă-bă o dată. Vezi, picior? Fată. Am vrut să zic fată. Pisicile sunt cunoscute ca fiind creaturi neînfricate cu mustăți. Iată un telefon scump care și-a dat ultima suflare. Să-i fie apa ușoară. Papagalul mătii nu mă mai deschia la cămașă, trebuie să plec. Ba, nu pleci nicăieri, stai aici cu mine. A început de el să cadă cât un idiot pe stradă. Miau, băga-mi piciorul în cafeaua ta. Ah, ce bine e, caldă. Îmi
înghețase lăbuța pe gresia ta rece. Bună ziua, am venit să vă repar televizorul. Gata. Balustradă lipită cu scoci de dorel. Gimnastă cu reacție. 10. Motane, ce cool ești? Ai vreo întâlnire cu o noastră din seară? Vă lingeți lăbuțele împreună? Bă, fraților, haideți să vă povestesc cum i-am spart dinții ăștia din față. Bro, dar cum s-a întâmplat? Te-ai beșit. Bă, da, și... Da, deci, aia pe bară. Și tu ai făcut așa mai înainte. Taci, că-i dau o paie să miroase frumos. Să mă supărească, am făcut o vecină infirmoară. Încă miroase. Hai odată. Stai, mai am puțin. Gata, nu mai miroasă. Ba da, mintea. Și... Nu e asta cățeaua de care v-am zis. Asta e șefa mea atunci când și-a distrus fundul. Sunt fericit! Nimic nu-mi poate strica ziua de azi. Haide, nea piftie! Haide, nea piftie! Nu întărâta cocoșelul, că nu mai scap de el până se culcă. El stătea cu minte pe 2 ouă, dar l-ai ridicat. Să fie semnat de părinți, da? De părinți zici? Cursa de pisici începe în 3, 2, 1... Începe festivalul idioților. Primul sare înapoi pe uscat după ce reușise să ajungă în apă, iar al doilea... E umbling lăbuța mea, miau miau, miau miau. E umbling lăbuța mea. E umbling lăbuța. De acum o să avem semnal mai bun la telefoane, pentru că am pus multe antene la ăsta pe cap. Bulbucica, nu-ți face griji, nu o să te uzi deloc. Pisica lui Moș Crăciun vrea să fie alpinistă. O cheamă Sac de Cartofi, dar prietenii îi spun Slăninuța Cur Gras. Hai, Slăninuța! Hai, Slăninuța! Tete, care din voi, scroafelor, vreți să vă plimb cu mașina? O să vă fac să grohăiți de plăcere. Pentru sănătatea dumneavoastră. Nu vă apropiați de cai din spate. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Pa, pa!